Cum îți poți pierde casa sau orice proprietate pe care o ai pe numele tău, fie că tu îți dorești asta sau nu. Da? Ei bine, se poate, este foarte simplu, iar sfatul meu este să nu faceți nicio formă de creditare, pentru că asta poate conduce la pierderea proprietății. Da? Am făcut un material scurt anterior acestuia și acolo am primit o grămadă de comentarii și m-am gândit să facem un videoclip puțin mai detaliat în care să-mi exprim punctul de vedere și să trag oarecum un semnal de alarmă sau cel puțin să vă dau un sfat sau să vă spun cum aș proceda eu, astfel încât poate unii dintre voi își vor ridica un semn de întrebare și îi va ajuta pe viitor. Da? În ultima perioadă, din punctul meu de vedere, mergem către un trend descendent. Adică, din ce în ce suntem supuși unor presiuni, din ce în ce veniturile sunt mai mici sau inflația este foarte mare și ne costă foarte mulți bani din buzunar doar ca să trăim. Surprinzător, zilele trecute am observat și eu cât este un kilogram de ceapă, 7,50 lei și nu mi-a venit să cred. Eu am pierdut oarecum realitatea cu prețurile pentru că fac eu cumpărăturile. Da? Și din această cauză, ușor, ușor, bugetul nostru scade din ce în ce mai mult. Atunci când am făcut acel material scurt, m-am referit să nu facem nicio formă de creditare cei care deja avem o proprietate. Cei care nu avem o proprietate și vrem să cumpărăm o proprietate, cu atât mai bine. Felicitări acolo, merită investiția, merită să vă cumpărați o casă, să plătiți o rată la bancă dacă vă permiteți sau sub orice formă de creditare, pentru că măcar rămâneți cu proprietatea. Sau dacă nu ați da chiria respectivă, într-adevăr, o parte din chiria aceea s-ar duce către creditul respectiv, veți cotiza și dumneavoastră veți mai aduce un aport, iar acest lucru vă poate ajuta că mai devreme sau mai târziu vă treziți cu o proprietate, fie ea o casă, fie ea un teren sau ce vreți dumneavoastră. În schimb, cei care deja aveți o proprietate, căutați cât posibil căței mei vor să joace cu mine. Dar asta nu are nicio legătură cu ceea ce discutăm noi aici, așa că dacă mai auziți gălăgie de la căței, vă rog frumos să mă scuzați. Da? Așa cum spuneam, sfatul meu către dumneavoastră sau către, cel puțin să vă ridic un semn de întrebare, este să încercați pe cât posibil să vă calculați banii, să renunțați la cheltuieli care nu vi le puteți susține momentan și dacă puteți să puneți ceva deoparte. Acest lucru vă poate ajuta și vă poate feri de o eventuală criză financiară. Țineți minte, acum în urmă cu câțiva ani, cred că cu toții am dus-o puțin greu și tocmai faptul acesta că noi suntem proprietari, peste 75% din populația țării suntem deja proprietari, este oarecare, nu știu cum să spun eu, oarecare plajă de care băncile și entitățile acestea care oferă creditare pot profita. Ei întotdeauna știe ce se întâmplă pe piața monetară, iar acest lucru îi va împinge să demareze niște proiecte de creditare. Și deja observam în ultima perioadă că au început să apară oferte de creditare cu buletinul, credit, bani fără card, credite la marketuri. Deci toate aceste entități oferă credite. Chiar acum când inflația este mare, chiar acum când prețurile au explodat. De ce fac acest lucru? Pentru că ei știu că unii dintre noi nu vom avea puterea necesară să ducem aceste credite să devină performante, adică să le ducem până la final. Și vom intra în colaps. Intrând în colaps, intervin dobânzile, dobânzi la dobânzi și așa mai departe. Nu sunt un expert financiar să vă spun chestiile astea, dar știu ceea ce se întâmplă. Și acest lucru vă va împovăra sau ne va împovăra din ce în ce mai mult. Iar în momentul în care noi pur și simplu clacăm sau în momentul în care nu mai putem să plătim aceste credite, vom fi executați siliți. Și în momentul în care vei fi executat silit, singurul lucru pe care se ia banca de tine sau entitatea care ți-a oferit creditarea va fi să se îndrepte către serviciul tău, să spună o oprire pe salariu. Da? Dar dacă între timp, din cauza fluctuațiilor care se întâmplă pe piață, v-ați pierdut serviciul sau pur și simplu ați întâmpinat o problemă, următorul pas va fi să vă pună sechestru, da? Poate chiar executoriu, pe proprietate, pe tot ce aveți dumneavoastră pe numele dumneavoastră. Pe casă, pe mașină, pe telefon, pe ce aveți dumneavoastră bunuri, va veni și vă va pune sechestru. Credeți-mă că am un prieten care a trecut prin această chestie și este foarte urât în momentul în care vine cineva și ți-a pus sechestru pe bunuri. Da, mai pot exista cazuri în care, așa cum menționați unii dintre dumneavoastră, domnule, și dacă n-am o formă de creditare, trebuie să plătesc impozit, trebuie să plătesc curentul, trebuie să plătesc. Ei, la acest gen de creditări sau de servicii care trebuie să le plătiți, situația este un pic mai diferită. Adică
Acolo este o plajă mai ușoară. Sumele nu sunt atât de mari. La un impozit la primărie nu se face dobândă la dobândă sau la administrația publică locală. La electricitate la fel vine și stai curentul și din momentul acela sumele sunt infime care se adună și așa mai departe. Adică acolo nu sunteți în pericol. Dar bineînțeles că va trebui să faceți pe cât posibil să plătiți și aceste chestii. Deci atunci când am făcut acel material despre creditare, m-am referit strict la cei care au deja o proprietate și care cad oarecum în această plasă, în această capcană de a lua credite pentru mofturi. Vreau un televizor nou, vreau să-mi schimb mașina, vreau să fac nu știu ce, vreau să fac nu știu cum, pentru că, uite, toată lumea îmi dă credit acum. Da? Iar în momentul în care dumneavoastră faceți acest lucru, există posibilitatea, având în vedere volatilitatea pieței în care ne aflăm și fluctuațiile acestea de prețuri, ca să ajungeți în imposibilitatea de plată. Iar atunci entitatea care va oferi creditul va veni asupra dumneavoastră și vă va impune un sechestru în cel mai nefericit caz, iar dumneavoastră veți avea de suferit din asta. Și fără să o mai lungim foarte mult, la asta m-am referit și sfatul meu este în continuare, cel puțin o perioadă, cel puțin eu așa procedez, voi căuta pe cât posibil să-mi calculez bănuții, să încerc să pun ceva deoparte și să nu fac nicio formă de creditare pentru că nu știu ce mă așteaptă. Dacă astăzi, să spunem, anul trecut aveam un salariu de 3.000 de lei, să spunem, și un kilogram de ceapă era 1,20 lei, astăzi am un salariu de 3.200 de lei, că atât au fost creșterile medie pe piața muncii și în acest moment ceapa este de 5 ori mai scump. Deci, calitatea vieții se schimbă, este din ce în ce mai greu, iar dumneavoastră vă puteți trezi într-o situație neplăcută. Eu unul așa fac și așa vă sfătuiesc și pe dumneavoastră. Iar pentru cei care aveți un surplus, vă sfătuiesc să vă întrebați către titluri de stat, către diferite fonduri mutuale cu riscuri minime, unde să vă protejați cât puteți de mult banii față de această inflație. Adică inflația în linii mari pe înțelesul oricui înseamnă în felul următor. Dacă eu am 100 de lei azi și la anul am tot aceea 100 de lei, în urma inflației de minim 15%, cât a fost prognozată de Institutul Național de Prognoză al piețelor acestea monetare, al inflației și mai departe, 100 mea de lei s-a transformat în nici mai mult, nici mai puțin de 85 de lei. Deci dumneavoastră ați pierdut la 100 de lei, ați pierdut 15 lei numai din inflație. Deci despre asta este vorba. Iar cei care aveți surplusuri, căutați pe cât de mult posibil să îi protejați în aceste entități, în aceste forme. Sau cel puțin eu unul așa v-aș sfătui, pentru că riscul este unul nul, dar măcar nu pierdem tot, pierdem doar o parte. Mai recuperăm ceva. Sper că v-a fost de folos acest material. Intrați dumneavoastră în multimedia, verificați, vedeți despre ce este vorba și vă spun eu, feriți-vă în această perioadă de orice formă de creditare dacă nu aveți nevoie cu adevărat de ea. V-am pupat!